Alo! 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 Când auzi vorbindu-se despre Ceaușescu, te gândești la ultimul comunist din România, omul la care s-a terminat o eră. Însă, evident că există anumite detalii despre viața lui pe care lumea nu le-a aflat nici până în prezent. Cât a fost în viață, evident că lumea nu a putut spune nimic de rău, fiind ascultați la orice pas. Însă, odată cu sfârșitul epocii Secerei și Ciocanului, oamenii au început să povestească tot felul de lucruri interesante despre el, pe care m-a rugat chiar el, evident, să vi le prezint. Așa că dacă vrei să afli câteva lucruri interesante despre Ceaușescu pe care nu ți le-a spus nimeni, rămâi până la finalul acestui episod, dă-i un like și abonează-te la canal pentru că este gratuit, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Una dintre poveștile interesante despre Ceaușescu spune că acesta s-ar fi prăbușit cu avionul. Ca orice alt dictator care se respecta la acea vreme, și conducătorul țării noastre trebuia să păcălească moartea, nu? În 5 noiembrie 1957, în timp ce Nicolae Ceaușescu făcea o plimbare până la Moscova, capitala comunismului, unde în acea perioadă avea loc Marea Revoluție Socialistă, la care avea să participe în calitatea sa de delegat al Partidului Muncitoresc Român. Indiferent pe cine transporta, greșelile erau inevitabile. Iar din cauza unei neatenții de moment, avionul ce îl transporta pe cel mai iubit conducător român s-a prăbușit la aterizarea pe pista aeroportului Nucovo. De ce spun că Ceaușescu a păcălit moartea? Pentru că în urma accidentului, ministrul de externe Grigore Preoteasa, dar și alți 3 membri ai echipajului la bord și-au pierdut viața. Însă secretarul de stat al Comitetului Central PMR, adică Nicolae Ceaușescu, a supraviețuit scăpând doar cu câteva zgârieturi pe față și o lovitură ceva mai puternică la gamba stângă. Această poveste te face puțin să te întrebi cum ar fi arătat istoria României și cum ar fi fost viața dacă și tovarășul Ceaușescu și-ar fi pierdut viața și nu ar mai fi ajuns la conducere în 1965. Următoarea poveste pe care vreau să vă prezint vorbește despre o telegramă satirică primită de la Salvador Dalí, telegramă pe care acesta a și publicat-o. Celebrul artist a provocat prin telegrama trimisă lui Ceaușescu o confuzie puțin spus suprarealistă. Dalí văzuse prima pagină din Le Monde în care apărea o poză cu Ceaușescu ținând în mână un sceptru monarhic, poza fiind și ea însoțită de un articol de presă în care scria că România instaurează un așa numit sceptru prezidențial. Un fascist convins, Salvador Dalí s-a gândit să-i trimită lui Nicolae Ceaușescu o telegramă ironică în care scria cam așa: am apreciat profund demersul dumneavoastră istoric aparte de a instaura sceptrul prezidențial. Cu mult respect, Salvador Dalí. Nicolae, mândru cum era el, nu a sesizat ironia mesajului și s-a grăbit să trimită telegrama spre publicare la ziarul Scânteia. Acest lucru practic a provocat și balamucul suprarealist, pentru că lumea ce era mai cu picioarele pe pământ nu știa dacă mesajul este la mișto. Dacă mesajul ar fi fost la mișto, concluziile la care s-a ajuns ulterior, aceasta ar fi fost o denigrare a tovarășului șef. Pe de altă parte, dacă mesajul ar fi fost unul serios și Scânteia nu l-ar fi publicat, vă dați seama că dragul tovarăș i-ar fi desfințat. Cum nu vrei să te scarpini dacă nu te mănâncă, au publicat până la urmă scrisoarea împreună cu poza doveditoare. Oare Salvador Dalí a râs savuros când a văzut articolul? Este posibil să mai fi văzut imagini ce îl înfățișau pe Ceaușescu în preajma păunilor, dar acest lucru nu era unul întâmplător. Tovarășul dezvoltase o obsesie legată de aceste păsări mari și frumoase. Cei din jurul lui nu puteau spune nimic, dar psihologii spun că acesta era un semn al grandomaniei. Pasiunea pentru păuni l-a făcut pe Ceaușescu să-și aducă păunii de la Neptun la reședința din Bulevardul Primăverii în anul 1985. Viața păunilor a fost una chiar bună la casa lui Ceaușescu, motiv pentru care urmașii acestor păsări pot fi văzuți defilând mândri chiar și în prezent în curtea palatului. Atracția față de păsările colorate se vede și în picturile și mozaicurile de pe pereții palatului, multe dintre ele reprezentând păuni de diferite mărimi și culori. O altă poveste spune că Ceaușescu era un împătimit al navigației, chiar dacă nu avea permis pentru barcă și nici nu prea se pricepea să conducă una. Legenda urbană spune că Nicolae Ceaușescu s-ar fi lăudat apropiaților că la fel cum poate cârmi o țară întreagă, poate să cârmească și vaporul pe care îl folosea în perioada comunistă. Ca să-l protejeze de sine, apropiații lui, știind de ce este în stare, imediat după ce acesta și-a exprimat intențiile, au băgat vaporul în reparații capitale. Ce au însemnat aceste reparații? Crearea unui spațiu sub puntea principală, unde să încapă un cârmaș profesionist cu un dispozitiv de dublare a comenzii. La prima plimbare, după ce s-ar fi finalizat aceste modificări, unul dintre apropiații lui Ceaușescu i-ar fi amintit despre acea cameră, deși personal nu înțeleg de ce ar fi făcut asta, iar evident că acesta a dat jos cărmaciul principal și s-a pus chiar el pe cârmit. Comenzile au fost preluate imediat de cărmaciul de sub punte, iar Ceaușescu a fost și el uimit de cât de ușor este să manevrezi un vapor.
Aici se pune problema doar de ce ar alimenta grandomania, dar ăsta este doar un exemplu. Un altul spune că Ceaușescu era un adevărat pasionat de șah, jucând câte o partidă cu orice musafir ce îi trecea pragul casei. Singura problemă în acest aspect este că nimeni nu știa dacă el chiar se pricepe la șah, având în vedere că nimeni nu îndrăznea să câștige atunci când juca contra lui. Nicolae Ceaușescu avea solar și piscină, lucruri pe care în perioada comunistă chiar le găseai cu greu. Exact. După cum auziți și vedeți, Ceaușescu avea în palatul său din primăverii, în care își ducea viața alături de Elena și cei 3 copii, o piscină grandioasă și un solar unde putea să se bronzeze atunci când ar fi avut chef. Cu toate acestea, se spune că tovarășul nu ar fi avut chef să-l folosească vreodată, pentru că se temea de el. Această teamă avea totuși un substrat și anume că și-ar fi pierdut imaginea de om fals modest dacă și-ar fi făcut apariția la un discurs din toiul iernii cu un bronz tropical. Aceasta era grandomania lui și a palatului în care locuia, dar să nu mai precizez faptul că în fiecare cameră se regăsea câte un televizor Philips Color, lucru de care nu orice român putea beneficia în acea perioadă. Dacă sunteți curioși totuși să vedeți cu ochii voștri această grandomanie dusă la rang de artă, palatul este deschis publicului și poate fi vizitat în cazul în care aveți drum pe acolo. Prea iubitul conducător comunist a avut gonoree. Despre acesta s-a aflat că înainte să ajungă conducător, dar în timp ce era deja căsătorit cu Elena, mai ajungea pe la închisoare sub acuzația că ar fi agitator comunist. Șpaga și corupția erau în floare pe atunci în România, așa că Ceaușescu trebuia doar să dea o mică atenție ca gardienii să le escorteze până la doamnele darnice și bune din București, unde ar fi putut și el să își satisfacă nevoile după obiceiurile de la acea vreme. Ei bine, se pare că escapadele sale i-ar fi adus un pic de gonoree și urma să fie tratată de generalul Ilie Moreanu, pe atunci medic militar, care ar fi trăit suficient de mult ca să poată povesti această întâmplare. Asta poate nu ar fi fost ceva atât de deosebit dacă câțiva ani mai târziu nu și-ar fi impus imaginea de cel mai moral dintre comuniști. Următoarea poveste este aceea că nu o înșela pe Elena, adică nu o mai înșela pe Elena după ce a ajuns conducător, dar asta nu a fost tocmai o alegere. Cei doi au construit în jurul lor o imagine de familie tradițională care nu se abătea de la regulile de moralitate, iar dacă Nicolae îndrăznea doar să se gândească la o altă femeie în locul Elenei, mult iubita mamă îi cam căsăpea pretendentele. Deci, practic, nu prea mai avea cu cine să o înșele. Ceaușescu dormea în cameră cu 2 labradori. În 1978, Ceaușescu a primit cadou din partea liderului Partidului Laborist din Anglia un labrador de care s-a îndrăgostit. L-a numit Corbu și a dat ordin ca acesta să fie hrănit numai cu biscuiți englezești, aduși special de acolo, ce soseau la intervale strict stabilite prin poșta diplomatică. După o perioadă, ca să nu-l lase singur, lui Corbu i-a fost adusă și o tovarăș din aceeași rasă, pe care a botezat-o Sarona. Foarte iubiți de Nicolae, dar nu prea simpatizați de Elena, aceștia aveau un program special de plimbare alături de stăpân sau chiar cu ofițerii de escortă. Căței aveau anumite beneficii, asta pentru că aveau propria mașină în care să fie plimbați de cei 2 soți, în care erau supravegheați îndeaproape de un medic veterinar special angajat pentru ei. Ceea ce o enerva și mai mult pe Elena era faptul că cei 2 căței dormeau în dormitorul matrimonial alături de ei, pe o canapea stil Ludovic al XIV-lea. Din păcate, cei 2 labradori ar fi avut un destin tragic. Aceștia, fiind obișnuiți să mănânce doar din mâna lui Ceaușescu, au murit la doar câteva zile după execuția soților, aceștia refuzând mâncarea din partea oricui altcuiva. Nu degeaba se spune că te iubește ca un câine. Ceaușescu ar fi fost singurul român care s-a plimbat în căleașca reginei Elisabeta a II-a. În 1978, cei 2 soți Ceaușescu erau primiți cu surle și triumvițe la Londra, chiar de regina Elisabeta a II-a. El a fost singurul român care a mers împreună cu regina în căleașcă spre Buckingham Palace, pentru că într-o altă căleașcă ce îi urmărea se afla Elena Ceaușescu și prințul Filip. Deși presa română și cea britanică au răsunat la acea vreme, în urma acestui eveniment, regina Elisabeta le-ar fi povestit unor apropiați în timpul unei cine, cum că în timpul plimbării soților prin grădina palatului, aceasta i-ar fi observat și a ales să se ascundă în spatele unor tufișuri, asta pentru a evita discuțiile cu ei. Vizita celor 2 din Marea Britanie a avut la mijloc doar niște interese economice, pentru că în realitate Elisabeta a II-a se spune că l-a antipatiza. Oare de ce? O altă poveste spune că lui Ceaușescu era frică de asasini. Palatul din primăverii despre care v-am mai spus avea în fiecare cameră câte un șemeneu. Lucrul interesant este că acestea erau doar decorative, ele nefiind folosite niciodată deoarece lui Ceaușescu era frică să nu fie otrăvit prin hornul de fum. Cam acestea au fost lucrurile mai puțin știute despre Ceaușescu pe care vi le-am prezentat astăzi, dar sunt convins că mai sunt și altele pe care mi le puteți spune în secțiunea de comentarii.
În final vă amintesc și eu de prietenii noștri de la Mobilfox, care vă oferă cele mai bune huze de telefoane existente pe piață, iar din partea mea aveți o reducere de 20% dacă folosiți codul Stația Dezorientării sau linkul din descriere, dar vă amintesc și de prietenii noștri de la SX ce susțin mișcarea, unde dacă vă faceți un abonament puteți beneficia tot din partea mea de o reducere de 10% dacă folosiți codul Stația Dezorientării 10. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici vreau să-ți mulțumesc, te rog să dai un like, să te abonezi la canal. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod despre povestea secretă a castelului de la Miclăușeni, pe care te invit să-l vizionezi pe canal. Chiar acum poți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei și tu să devii unul, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!